Băi, ia stai. I-am pus pauză. Da. I-am pus pauză, vezi? Deja miroase apă. Ai, frigi! Du-te frigi! Bă, m-a fript jur! Da? Cât ai stau? 6 luni. Pauză. Hei, te-ai răzgândit? Nu-i mai vrei? Hei, copilul, ai adormit? Ți-au ecler, ia-ți banii. E bine eu? Gata, ești după pauză. Îmi spargi capul cu ăla? Ce frigă-i! Ah! Ce faci? Bă, nu Deci se vede că nu mai poate, fii atent. Fai, nu cred. Deci nu cred. Că gata, ești după pauză. Fai. Mamă, ce fel a rămas. Deci te-am prins la fix, atunci vorbeam așa, ziceam ușor. Vai, ce fel a rămas. Păi poți să-l mai ții? Ce că mă omoară. Mamă, deja tremur, fii atent cât e de greu. Hai, nu cred. Sunt curios cât poți să reziști, ai putea să faci un challenge. dă drumul că nu mai pot! Dă drumul, jur că-ți scap!